Ai plante de ardei care par sănătoase, dar nu dau niciun fruct? Frunziș bogat, flori care cad, dar fără niciun ardei? Nu e singurul care pățește asta. Iar greșeala este mai comună decât ai crede. Care este greșeala? Greșeala numărul 1 este excesul de azot. Mulți grădinari folosesc îngrășăminte bogate în azot pentru a stimula creșterea. Iar planta reacționează, face frunze mari, viguroase, dar zice stop la flori și fructe. Ce se întâmplă de fapt? Azotul în exces trimite energia plantei spre vegetație, nu spre rodire. Ce putem să facem? Folosește îngrășăminte echilibrate sau adaugă, așa cum fac și eu, un îngrășământ natural cum este cenușa de lemn, bogat în potasiu, pentru înflorire și fructificare. Sau puteți folosi un îngrășământ pe bază de coși de cartofi. Alte greșeli frecvente care afectează ardeii și duc la lipsa de fructe sunt temperaturile nepotrivite. Ardeiul este sensibil la extreme de temperatură, mai ales în perioada de înflorire și fructificare. Dacă este prea frig, plantele își încetinesc metabolismul, florile nu se mai dezvoltă, iar polenizarea nu are loc eficient. Dacă este prea cald, florile cad sau se usucă înainte să lege. În plus, ardeii deja formați pot deveni mici, amari sau deformați. Care este soluția? Dacă temperaturile sunt scăzute, acopere plantele cu o folie anti-îngheț, iar în caz de caniculă oferă umbrire parțială sau plase de umbrire. Udarea neregulată sau greșită. Ardeii sunt sensibili atât la lipsa de apă, cât și la excesul acesteia. Dacă este uscat, florile se ofilez și cad. Planta intră în stres și nu mai leagă rod. Dacă este udată în exces, duce la sufocarea rădăcinilor și apariția bolilor fungice. Soluția este să udăm moderat, constant, ideal dimineața de vreme. Menține solul umed și nu băltit. Mulcirea ajută foarte mult la păstrarea umidității. Lipsa polinizării. Deși ardeiul se poate autopoliniza, condițiile meteo pot împiedica acest proces. Ploaia abundentă, vântul puternic sau lipsa insectelor pot duce la flori sterile care se usucă și cad. Care este soluția? Scutură ușor planta manual sau folosește o pensulă moale pentru a transfera polenul de la o floare la alta. Atragerea insectilor polinizatoare, albine, bondari, prin plante precum busuiocul, menta sau florile companion. Lipsa de lumină solară. Ardeii au nevoie de cel puțin 6-8 ore de soare direct pe zi. Dacă sunt plantați în zone umbrite sau aglomerate, nu reușesc să înflorească bine și fructificarea este slabă. Soluția este să-i plantezi în zone însorite și bine aerisite. Nu înghesui plantele, lasă spațiu între ele pentru o bună circulație a aerului și acces la lumină. Sol sărac sau dezechilibrat. Un sol lipsit de nutrienți esențiali, fosfor, potasiu, calciu, duce la flori sterile și fructe deformate sau lipsă. Un pH prea acid sau prea alcalin afectează absorbția nutrienților. Soluția este să testăm pH-ul ideal, între 6-6,8 și adaugă compost, îngrășăminte echilibrate și corector de sol dacă este necesar. Ca să ai o recoltă bogată de ardei, ai grijă de echilibru, lumină, apă, nutrienți și temperatură. O singură greșeală aparent minoră, cum ar fi fertilizarea excesivă cu azot sau lipsa de soare, poate compromite întreaga producție. Observă-ți plantele, adaptează-te la nevoile lor și oferă-le un mediu echilibrat, iar ele te vor răsplăti cu ardei gustoși și sănătoși. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like și să te abonezi la canalul nostru de YouTube și să urmărești pagina noastră de Facebook și TikTok. Vă mulțumesc!